Regula prezentului simplu din limba engleză este o regulă destul de aiurea pentru noi românii, pentru că noi nu avem așa ceva. Care este regula prezentului simplu? Păi, să vă spun. Ea sună cam așa, teoretic. Dacă subiectul este la persoana a treia singular, adică el sau ea, atunci la verb trebuie să adăugăm terminația s, la forma de infinitiv scurt a verbului. Să adăugăm un s, dacă subiectul este el sau ea. Ok, care e logica? De ce să punem un s la verb? Noi știm că s-ul se pune la plural și nu la verbe, ci la substantive. Iar cei care asociază această regulă cu pluralul sunt foarte mulți. Există oameni care pun s la verb atunci când subiectul este la plural, adică noi, voi, ei sau ele, pentru că știu ceva despre regula prezentului simplu, dar nu o aplică corect. Și atunci, cum să faceți ca să vă amintiți regula prezentului simplu? Păi, eu vă sugerez să vă gândiți la povestea cu Adam, Eva și șarpele în grădina raiului. Când Adam și Eva erau în grădina raiului și a venit șarpele să-i convingă să muște din mărul cunoașterii. Bine, noi nu vom dezvolta povestea cu cunoașterea aici. Eu aș vrea să asociați regula prezentului simplu cu Adam, Eva și șarpele. În sensul că dacă subiectul este ori un Adam, ori o Eva, atunci la verb să nu uitați să puneți șarpele, un s. Da? Șarpe, snake, s. Și așa veți ține minte regula prezentului simplu. Sigur, nu la toate verbele puteți să puneți doar terminația s. Există anumite verbe la care va trebui să punem s. În mare parte pe motive de pronunție. De exemplu, la verbele care se termină în c, ș, x, s. La do și gău, de asemenea, nu putem să pronunțăm s după ș sau după z sau după c. Și atunci, în aceste cazuri, la verbe, dacă subiectul este el sau ea, țineți minte, doar în această situație, la verb veți adăuga s. De exemplu, he goes to school every day. Și aici am aplicat regula prezentului simplu, pentru că subiectul este el, Adam. Iar în cazul verbelor to be și to have, avem forme fixe care se termină cu s, la persoana a treia singular. De exemplu, he is sau he has. Aici nu mai trebuie să punem noi s-ul, pentru că el există deja într-o formă fixă. Trebuie doar să ne amintim că la persoana a treia singular, la el sau ea, să punem acea formă care se termină în s. Și aceasta este regula prezentului simplu.